să învați puzzle, da? Nu mai face un făcut astăzi, da? Îl vom face cu tot. Urma video, să-l 100 de bucăți. Începem bătaia. Live pe Facebook. Maxi, live-ul este al nostru, da? Puzzle-ul este al nostru, da? De la Jumbo. Nu l-am luat de la nimeni, da? Este făcut de mână, mâna mea este. Da? Vedeți? Că este mâinile mele, da? Mă arăt la cameră. Pe altă cameră, da? Mă arăt că este mâna mea personală, da? E mâna care fac eu, da? Așa că mă arăt. Ups. Așa că acesta este Facebook-ul meu, da? Vedeți? Teodora Costache, da? Și mă posta pe YouTube pentru copii mici care n-au ce să facă, da? Așa facem live pentru că am luat video care l-am făcut puzzle-ul ca să putem arăta la copilaj, da? Și vă așteptăm și cu muzică, în masă de Crăciun, că doar este Crăciunul acum la noi, da? Face puzzle, n-au ce să facă, da? Atâtea sipoli. Decaucto, Da? decaucto de chevriu. Baxi, Nicio problemă. mă sunt decaucto de chevriu. Arătăm și eu. Da? Am făcut noi astăzi. Da? Așa că el mai lipsește. Norocul nostru nu mai deranjează nimeni la ora asta. Și vă mai așteptăm și cu alt puzzle, unul mai mare, cu altă principisă, da? O să vă mai așteptăm cu mai multe puzzle-uri, da? Dacă mă aveți prieteni la YouTube, da? Teodora Costache pe YouTube, mă căutați, da? Să vă arătăm și vă puzzle-uri frumoase pentru copii. Să uite copiii la mine. Nu arăt nebunii, arăt puzzle. Fac părul la principisă. Gorgona pe vinaine, dude. Jumbo, farestume Rilfro Stavro, farestume Georgia, Arizome Agapi, farestume Poliadi Iado Puzzle, farestume Boli, Umas Voisate, Sinehia, Iades Iortez, mas educete puzzle, farestume, Iaula, Oticamnete Yamas, așa, prietenițele cu voi, cu mine, ca să vă arătăm puzzle-uri care le fac live, da? Mama avea un video foarte Le vom filma cu celălalt telefon al la soț, da? de copilaj. Vă mulțumim mult de tot la toți care ne-ați văzut până acum. Că nu-i place. Vă mulțumim foarte mult. Să nu se mai Avem o filmare cu Limasolul, da? Water Park Limasol, dacă vă place, o putem filma tot video de pe telefonul meu. pe închisă. Da? Are 100 de bucăți. Am sipoli. Φώτα στολίζουν την πόλη ξανά. Τη νύχτα κλάβει σαν όνειρο γλυκά. Κι εγώ κι εσύ στο κρύο σφιχτά. Με αγκαλιά κρατάμε τη ζεστασιά. Μαζί στο χριστουγεννιάτικο χώρο χορεύουμε στη λάμψη κάτω από το φως. Γέλια και μουσικές, οι ψυχές Așa că aici este la mine acasă în sufragerie, da? Și fac puzzle pentru copilași. Să facem Ο ρυθμός μας παρασέρνει δουλειά και ζωή. Οι νότες πετούσαν χιόνια ελαφρά. Με ένα βήμα μπρος, με ένα γύρο ξανά. Γιορτάζουμε μαζί τη μαγείρα δυνατά. Μαζί στο Χριστουγεννιάτικο
αγάπικο Prietenul meu i-a χώρο. fost vrut să-i spună să îl dau mari vrea. Χορεύουμε στη λάμψη κάτω από το φως. Γέλια και μουσική. Noi l-am făcut cadou la o prietenă a lui Elena, da? La prietena lui Elena Nizmini, da? I am făcut un puzzle cadou, da? I l-am dat și o cadou pentru că și ea ne-a dat și nouă îmbrăcăminte, da? Ne-a donat îmbrăcăminte mama la prietena mea, da? Și cu ocazia asta am donat și noi puzzle-ul, i l-am dat ei să-l aibă ca să-i placă. I-am dat la mama lui Izmini și la fetița ei ca să-l facă și ea și măcar să-i placă foarte mult puzzle-ul nostru. Și sigur, și cu pony. Am avut și un puzzle cu pony care l-am făcut, da? Și l-am donat la tot ei, unul, că am avut două exact la fel, da? Am avut puzzle-uri, ce puzzle-uri vom face video, le vom dona, da? La Fiates, la prietenii noștri. Avem cu și dinozauri, da? În ăla, dacă vrei pentru băiat să-ți dăm unul cu dinozauri, o să ți-l donăm. Da? Scrie numele meu, Teodora Costache, eu sunt, e numele meu, da? De pe Facebook, da? Puteți mă căuta pe Facebook, Teodora Costache, se vede numele meu, da? Vă arăt numele meu, da? Ea e prietena mea cea mai bună, da? Teodora Costache, da? Mă puteți căuta pe Facebook, da? Mă uit la Haiduci, mă uit la Ionescu, care se duce în Maldive, mulțumim. Hai și voi să ne uitați și voi la noi, la puzzle pentru copilași. O să vă arătăm limasolul dacă vă uitați la noi, da? Un limasol foarte frumos. Am un video foarte frumos cu waterpark. Și ar să vă placă la nebunie, o să vedeți. Nu mă pierdeți. Îmi dat în mintea copiilor. Așa că am dat în mintea copiilor. Facem puzzle pentru copii. Și așa ceva. E foarte frumos lucrul ăsta, am început să-mi placă, da? E frumos pentru copii. Mă pun muzică de Crăciun și cu ocazia asta facem și puzzle. Sunt în Cipru, da? Sunt în Nicosia, în Cipru, da? Și pentru că nu am de făcut altceva, fac puzzle-uri pentru copilașii noștri. Vorbeam la telefon și făceau. Asta am făcut toată ziua. Așa m-am gândit. Φλόγα που καίει βαθιά στη ψυχή. Αυτό το φως δεν σβήνει ποτέ στη ζωή. Το φως Mulțumesc mult, Ionela. Da. διώχνει το σκοτάδι και φέρνει Mai vin și mai Îmi pun și câteva de-astea. tot așa. Mă mulțumesc la toată lumea, da, din serul meu Oli Rumanica, da, se rodocoti de Milas Rumanica. I will speak English, of course. We don't speak Romania, we speak English. Okay. Milas Linica, Xerodo, Teodora Mu, Emily Linica, Milas. Φτιάξουμε puzzle. Φτιάχνουμε puzzle για τα παιδάκια μας. Αυτό κάνουμε συνέχεια. Θέλεις να μιλώ ρωμανικά. Το έλαρα. Să calmăm în puzzle que dinosauri, que bola la bramata. Asta am zis ne cum împara pe la puzzle, ne cum înceena poi și hilia, ena poi și pentacoșa, poi și tracoșa. E cum înceena me astronautis. Ca tipo la oreo, Puzzle για la orea pramata ne cum ia da pedakia mas. έτσι Με κάνουμε πριγκίπισσες, με πόνι και άλλα. Συγγνώμη που μιλούσα. Και άλλα πολλά. Δεν καταλαβαίνεις. Συγγνώμη. Και να τα κάνουμε live και στο Facebook και στο YouTube. Ευχαριστώ πολύ. Μιλώ ελληνικά, da, vorbesc cipriotă. Da, sunt în Cipru, în Nicosia. Vom arăta într-o zi și Larnaca, vom arăta într-o zi și Limasolul, promit. Am un video foarte frumos pe telefon de la Limasol. Deja am arătat o parte din el, da. O să fac un video foarte mare
să le împreunez de pe telefonul meu, da? Să punem pe YouTube. Vă mulțumesc la toată lumea care ne urmăriți, da? Vă mulțumesc la toată lumea care ne urmăriți, da? Așa că vă mulțumesc la toată lumea care ne urmăriți astăzi pe YouTube, da? Mulțumim foarte mult, cu drag. Așa că acest este mai mult pentru copiii voștri, da? Facem niște puzzle-uri ca să ajutăm la și copiii să ne vadă și pe noi, da? Și măcar să facem și noi un lucru care măcar avem talent. Așa ceva ne place, da? Vedeți? Cum bucată cu bucată, da? Și e cumpărat de la Jumbo, da? Mulțumim Jumbo, mulțumim Harizume Agapi, Harizume Rufrostavru și Harizume Gheorghia. Îmi place, vă mulțumim, da? Este cutia Hecaton cu Matchia, da? Princess. Vă mulțumim la toată lumea care ne-ați urmărit.